Bună, dragii mei, și bine ați revenit pe canalul meu. Astăzi vom pregăti împreună prăjitura Greta Garbo sau prăjitura Gerbo, depinde după ce denumire o cunoașteți voi. Este o prăjitură foarte ușor de pregătit și foarte gustoasă, pe care o cunoaștem încă de când eram mici. Pentru aluat avem nevoie de 700 de grame de făină, 250 de grame de smântână acidă, 50 de ml de lapte călduț, 3 ouă întregi, 250 de grame de unt la temperatura camerei, 150 de grame de zahăr tos, esență de vanilie, 2-3 grame de sare și 7 grame de drojdie uscată sau 25 de grame de drojdie proaspătă. În bolul unui mixer pun laptele călduț, drojdia și zahărul, le amestec puțin. Adaug untul și îl încorporez și pe el. Untul să fie la temperatura camerei. Adaug treptat ouăle și încorporez cu mixerul. Adaug și smântâna. Schimb telul mixerului cu cârligul pentru frământat și adaug treptat făina și frământ cu mixerul până voi obține un aluat ferm. Am adăugat jumătate din cantitatea totală de făină și adaug esența de vanilie și sarea și continui să încorporez făina. Scot aluatul din mixer pe blatul de lucru tapetat cu făină și îl mai frământ pentru un minut. Am pus aproximativ 50 de grame de făină pe blatul de lucru și scot aluatul. Frământ aluatul până voi obține un aluat compact. Să știți că trebuie să fie ușor lipicios. Aceasta este consistența ce ne dorim. Acum voi împărți aluatul în 4 părți egale. Am împărțit aluatul în 4 părți egale. Fiecare parte are aproximativ 380 de grame. Acum voi întinde foile. Întind prima foaie pe o hârtie de copt pe care o voi și așeza în tavă, așa că am măsurat-o după tavă. Tava are dimensiunile de 32 pe 20 de centimetri și întind o foaie subțire. Întind aluatul într-o foaie subțire, fără făină, pentru că se va întinde foarte ușor. Am întins prima foaie, iar acum o voi așeza în tavă. O voi așeza cu tot cu hârtie de copt. Pentru umplutură avem nevoie de 400 de grame de nucă măcinată, destul de măricel, vedeți că nu este fină, și 900 de grame de dulceață, după preferință. Eu am aici dulceață de căpșuni pentru că ne place mai mult dulceața de căpșuni și numai ce am făcut-o și am zis să o și folosim. Peste foaie adaug 300 de grame de dulceață. Eu am aici dulceață de căpșuni și o întind într-un strat uniform. Și un strat uniform de nucă. Cele 400 de grame de nucă le-am împărțit în 3 părți egale și presar nucă pe toată suprafața gemului. Am întins și cea de-a doua foaie pe care o voi pune peste stratul de nucă. Mă voi ajuta de hârtia de copt. O întorc cu partea aceasta spre nucă și dezlipesc hârtia de copt. Adaug 300 de grame de dulceață. Nivelez. La fel voi proceda și cu următorul strat. Deci voi avea 3 straturi de umplutură și 4 straturi de foi. Adaug și nuca presărată pe toată suprafața gemului, de dulceață și nucă, și adaug ultima foaie, cea de-a 4-a. Am întins-o și o adaug peste, ca și capac, să zic așa. Înțep ultima foaie din loc în loc cu o furculiță și las prăjitura să se odihnească pentru 30 de minute. După care coc prăjitura în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 50-60 de minute sau până când este rumenă și frumoasă deasupra. Am scos prăjitura Greta Garbo din cuptor și am lăsat-o să se răcească complet. Acum o voi glazura cu 300 de grame de ciocolată topită. Eu am topit ciocolata în cuptorul cu microunde pentru 30 de secunde, dar o puteți topi și pe baie de aburi. Torn ciocolata și o nivelez într-un strat uniform. Nivelez ciocolata astfel încât să nu se mai vadă foaia. Acum voi lăsa și glazura să se întărească, după care prăjitura poate fi porționată și servită. Dragii mei, așa arată prăjitura Greta Garbo porționată.
Arată extraordinar de bine și are gustul acela din copilărie. Sper să vă placă rețeta, să o încercați și voi, să îmi scrieți în comentarii părerea voastră. Eu vă pup cu mare drag și ne vedem data viitoare cu noi rețete. Pa, pa!